CS Universitatea Craiova a susținut ieri o conferință de presă în care antrenorul Ovidiu Stângă și mijlocașii Mihai Țăpleșan și Dacian Varga au făcut un scurt bilanț după stagiul de pregătire efectuat în Antalya. Concluziile au fost pozitive. Antrenorul Ovidiu Stângă susține că noii veniți s-au integrat bine, dar că mai este de lucru la relațiile de joc. Tehnicianul a mai spus că, în principiu, perioada de achiziții s-a încheiat. La cum arată echipa? La ora asta eu zic că nu mai este nevoie, dar pe viitor, cu o accidentare mai grea care scoate un jucător din cadrul grupului, poate să mai intervină și alte transferuri sau alt transfer, în funcție de cum medical, de cum se vor prezenta, pentru că uitați-vă cazul lui Gorovei, dacă nu ne dorim lucrul acesta, dar dacă se mai accidentează unul în poziția aceea, trebuie să-l luăm, e normal. S-au integrat bine. A fost, ce este pozitiv pentru ei este că au fost foarte multe schimbări în cadrul lotului și asta nu a fost un șoc foarte mare pentru ei. Ce e negativ este faptul că joacă pentru prima oară împreună, ca și jucători s-au văzut prima oară, ca și caractere de asemenea, ca și oameni, deci relațiile ți le faci în timp, nu poți să le faci de pe oră pe alta. Dacian Varga a mărturisit, printre altele, cine l-a convins să vină la Craiova. Da, mă simt bine, băieții m-au primit foarte bine, la fel și staff-ul, depinde numai de mine să dau totul pe teren. Băi, ca trei jucători ești, cine te protejează la echipă? Nu mă protejează nimeni, mă protejez singur. Nu am nevoie să mă protejeze nimeni. Te-a spune că încăi să pleșeam, te-ai influențat să vii. Da, am discutat cu el de mai multe ori chiar înainte să vin și să zic că a fost și un factor decisiv în luarea acestei decizii. Pleșan, care a evoluat timp de câțiva ani în Rusia, a vorbit despre condițiile în care se desfășoară acolo antrenamentele iarna. Sunt mult mai grele ca în România iernile în Rusia. În Rusia, în orașul care am stat, prima ninsoare vine în octombrie și ultima zăpadă o vezi în aprilie. Dar nu sunt foarte bine pregătiți, au echipaje foarte bune, au utilaje foarte bune și niciodată nu se pune problema să fie un drum blocat sau... Eu n-am întâlnit. Terenul de antrenament? Sunt ok. Nu sunt cum ar trebui să fie, dar nu pot să faci antrenament pe el. La întâlnirea cu mass media a participat și directorul general Gheorghiță Giolgău, care a spus că nu a primit încă o ofertă de fuziune din partea noului manager de la FC Universitatea Craiova, Marin Condescu. Venind domnul Condescu în funcția de manager general la FCU, dânsul, din ceea ce am văzut în mass media, a venit la fel cu o propunere să ne așezăm la masa tratativelor. Până la ora actuală, către noi nu s-a făcut absolut nicio propunere, în scris sau telefonic, sau să trimită vorbă prin cineva că vrea să se întâlnească cu noi. Asta așteptăm să vedem ce propunere are dânsul, dar până una alta noi ne vedem de drumul nostru. Giolgău a ținut să-i răspundă președintelui clubului FCU, Marcel Iancu, ce spusese marți că CS Universitatea i-ar fi sechestrat temporar autocarul în complexul Ion Oblemenco și a cauzat întârzierea jucătorilor la antrenamentul din Parcul Romanescu. Nu înțeleg asemenea lucruri care dezinformează opinia publică. Și sunt lucruri care te dor când vezi cum sunt puse. Vă spun că dacă nu am fi intervenit noi să chemăm de la cei care dispun, au mijloace de la ora actuală de a face curățenie, să fi degajat zăpada din jurul autocarului, să-i creeze pârtie până a ieșit din stadion, nici în ziua de astăzi nu ar fi ieșit autocarul de acolo. Până duminică, CS Universitatea se va pregăti în Craiova, apoi va pleca la București, de unde va decola din nou spre Antalya, pentru efectuarea unui stagiu de pregătire.